Un român și-a ucis iubita cu sânge rece. După o ceartă aprinsă, bărbatul și-a pierdut cumpătul și a luat viața, după care a abandonat-o într-o parcare din apropierea aeroportului din orașul spaniol Sevilla. Comunitatea românilor din Spania este în stare de șoc. Un român în vârstă de 34 de ani și-a strangulat iubita până a omorât-o. Femeia, tot de naționalitate română, urma să plece în Italia, dar a pierdut zborul. Cei doi au început să se certe în aeroport după ce bărbatul i-a reproșat întârzierea. Cearta a degenerat, iar bărbatul a ucis-o și i-a lăsat corpul neînsuflețit în mașina închiriată. După oribila crimă, bărbatul s-a prezentat la poliție, unde a mărturisit că într-un exces de furie și-a ucis partenera, iar ulterior i-a condus pe polițiști la locul crimei.